Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Eu sunt Alex Tănescu, iar în episodul de astăzi vreau să vorbim despre 3 lucruri pe care trebuie să le facem în momentul în care dorim să ne apucăm de fitness și 3 lucruri pe care n-ar trebui să le facem. Și bineînțeles să încep prin a vă povesti cum am început eu să practic fitness. Bine, nu o să iau chiar de la zero, vreau să încep prin a vă spune că am început cu 3 exerciții cu greutatea corpului pe care le făceam acasă. Am făcut acest lucru timp de o lună de zile, urmărind progresul pe care l-am avut pe parcursul acelei luni. Primul meu progres a fost o venă mai proeminentă pe bicepsul stâng. Da, și mi-am dat seama că acest lucru nu este tocmai ok și că trebuie să fac ceva, nu fac bine. Și am început să mă informez. Am început să mă informez despre ceea ce înseamnă un plan alimentar, ce înseamnă un plan de antrenament și ce înseamnă refacere de după antrenament. După acest lucru am început să experimentez cât mai multe lucruri, cum ar fi mai multe tipuri de exerciții fizice, am făcut schimbări în alimentația mea și am început, bineînțeles, să cunosc mai multe lucruri despre mine și corpul meu. Deci, pasul 1. Fă ceva. 2. Informează-te. 3. Experimentează. Și acum să vedem care sunt cele 3 lucruri pe care n-ar trebui să le faci. 1. Să te bazezi pe suplimente fără ca măcar să știi ce sunt acelea calorii și cum se calculează necesarul tău caloric și, bineînțeles, fără să știi cum se calculează proteinele, carbohidrații, grăsimile și fibrele alimentare. Vreau să pun foarte mult accent pe chestia asta cu suplimentele pentru că foarte mulți spun că le-au provocat anumite afecțiuni. Acele afecțiuni, cel mai probabil, au fost provocate din cauza utilizării greșite a acestora. Scrie clar și pe ambalaj, suplimentele nu înlocuiesc un stil de viață echilibrat și o alimentație sănătoasă. De aceea se numesc și suplimente, pentru că vin în completarea alimentației noastre. În momentul în care noi nu știm să ne organizăm alimentația, suplimentele nu au niciun sens. 2. Nu te speria în momentul în care, să spunem că rezultatele tale întârzie să apară. Acordă suficientă importanță Sfintei Treimi, adică antrenament, nutriție și odihnă. Al treilea lucru pe care nu trebuie să-l faceți este să plecați urechea la părerile celor din jur, fie că sunt pozitive, fie că sunt negative. Indiferent de acestea, rezultatul este același, eșecul. Cam atât a fost și pentru astăzi, sper că v-a plăcut episodul. Nu uitați că aveți în descriere linkurile către celelalte subiecte abordate pe canal și, bineînțeles, nu uitați de like, share, subscribe și să activați clopoțelul din dreapta ecranului pentru a primi notificări de fiecare dată când postez ceva nou pe acest canal. Pe data viitoare!